grădină plină de copii, cu creioane desenată și cu multe jucării. Hai cu noi în lumea noastră, dacă-ți place să dansezi, ia-ți părinții de acasă și vino să te distrezi. Clounela! Te fac să zâmbești! Mirabela! Eu cred în povești! Și Zorela! Hai să fim cu minți! Gogoniel! Nu mă spăl pe dinți! Pe planeta Clounela toți suntem aici! Pe planeta Clounela cei mai buni amici! Pe planeta Clounela toții cântăm! Pe planeta Clounela mereu ne distrăm! La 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 la. Salut! Te iubesc, te ador, te pup! Bine ai revenit la Povești cu Clounela! Astăzi începem să citim câteva povești despre obișnuitul neobișnuit. Ce este obișnuit și cum poate fi el neobișnuit, vom afla din cartea Obișnuitul neobișnuit! O carte despre un băiețel pe care îl cheamă Mihnea și haideți să aflăm despre ce este vorba. Ne facem comod pentru că începe povestea. Într-o zi, un băiețel a început să deslușească graiuri multe fel de fel. Dulcea limbă păsărească, graiul ierbii pe poteci și al florii din ghiveci. I-a vorbit chiar și-o oglindă și cu ierul cel din tindă, hainele și un buzunar. Până atunci n-avea habar că acestea pot vorbi, dar atent le auzi. Și s-a pus el să asculte graiul lucrurilor multe. Bună dimineața, copiile! Auzi Mihnea. Se uită în toate părțile pentru a înțelege de unde venea salutul. Cred că mi s-a năzărit. Nu ți s-a părut, eu te-am salutat! Mihnea a început să deslușească în scârțâitul patului un șir de cuvinte. Mirat, băiețelul întrebă. Patul? Dar cum de te pot înțelege? Vorbește în limba mea? Sau eu cunosc graiul lemnului? Nu cumva visez? Ba nu visez. Mă înțelegi pentru că mă asculți cu sufletul, nu doar cu urechile. Iar cu sufletul poți auzi orice. Sufletele au o singură limbă. Păi, și tu ai suflet? Totul are suflet. Chiar totul? Și ușa, și becul, și apa, și covorul, și frunza? Da, tot ce există. Și toate lucrurile vorbesc. Depinde doar de tine să le auzi, a spus patul scârțâind ușor. Dar cum? Se întrebă Mihnea. Ei, vei învăța încetul cu încetul. Trebuie să fii atent pentru a vedea că toate lucrurile sunt minunate și vei afla multe despre lumea din jur. Abia aștept! Povestește-mi despre tine! A zis Mihnea. Eu nu sunt doar o bucată de lemn, ci un fost copac care a stat la sfat cu soarele, stelele, ploaia. În mine respiră 30 de primăveri și 30 de generații de muguri. Fiecare lucru are o istorie în spate și un rol în lume. Sau mai multe roluri.
Acum sunt pat, dar și acum sunt util. Ce ai face fără mine? Ai dormi jos? Arăs patul. Nu te întristează faptul că dintr-un copac plin de viață ai devenit un pat, nemișcat? A întrebat Mihnea. Patul zâmbi. Nu mai pot fi copac. Acum sunt pat și mă bucur că te ajut să dormi bine. Dar nu sunt chiar așa nemișcat. Călătoresc alături de tine în toate visele tale. Sunt fericit când adorm în brațele mele. Sunt fericit când citești povești. Le ascult cu mare drag, a adăugat patul. Și mă bucur că pot să te alin când te ascunzi printre ceașafuri plângând, simțindu-te aici în siguranță. Deci ești în siguranță atunci când ești cu mine. Sunt fericit când aștept cu grijă plapuma și spui: ce bine am dormit! Va fi o zi frumoasă! A destănuit patul. Da, va fi o zi frumoasă, patule! A zâmbit Mihnea, aranjând plapuma. Să știți că Mihnea începe a vorbi cu tot ceea ce are în casă. Iar următorul lucru cu care vorbește Mihnea este plapuma. Și haideți să vedem despre ce discută ei. Mulțumesc! Auzi Mihnea. Dar era o altă voce. Venea dinspre plapumă. Cu plăcere, doamnă plapumă. Acum e rândul meu să mă odihnesc. Noi, plapumile, muncim noaptea și dormim ziua. Uneori muncim și ziua. Ne place să ne lăsați aranjate frumos, căci nu putem dormi bine când suntem mototolite. Ne dor apoi toate ațele sau, cum spuneți voi, toate oasele. Cum? Și voi munciți? A întrebat Mihnea. Dar voi cum altfel? Noaptea suntem foarte ocupate. Avem mereu grijă, mai ales de copilași, să fie înveliți. Să nu le fie prea cald sau prea frig. Vai, nici nu bănuiam că aveți atâta treabă, s-a mirat Mihnea. Fac asta de mulți, mulți ani, a zis plapuma. Sunt plapuma ta de când erai mic. Atât de tare mă îndrăgisei, încât nu voiai să adormi fără mine. Mereu aveai grijă ca jucăriile cu care dormeai să fie și ele învelite. Ți-am vegheat somnul noapte de noapte și îți cunosc toate obiceiurile. Când ți-e prea cald, începi să dai din picioare ca să te dezvălești și mă gâdeli foarte tare, că abia de-mi pot ține râsul ca să nu te trezesc din somn. Să știi că sunt o plapumă magică. Te poți ascunde sub mine ca într-o căsuță sau chiar ca într-un castel. Căci sunt foarte voinică și te pot apăra de orice primejdie. Așa că dorm fără grijă. Mulțumesc, plăpumioaro! Cu mare drag! Poate vorbești și cu Perna. Ea de mult vrea să-ți spună ceva, dar e cam rușinoasă, adaugă plapuma căscând, pentru că se pornește la culcare. Aflăm ce vorbește cu Perna sau nu? Sau da? Sau da? Bine, hai să vedem ce vorbește Mihnea cu Perna. Mihnea se uită la Pernă zâmbind, apoi îi șlipi urechea de ea. Bună dimineața, dragă Pernă! Bună dimineața! Ce bine, îmi pare că putem vorbi de când aștept clipa asta. Și mie îmi pare bine, a zis Mihnea. Nici nu știu cum să-ți spun. Mă mănâncă tot corpul. Am un fel de alergie. Aș vrea să, cum să zic, să mă spălați. Să ies puțin afară, la aer și la soare. Au început să-și facă cuib bacteriile în țesătura mea și nu mai pot respira. Nu e vorba doar despre mine. Toată noaptea stai cu fața pe pieptul meu, iar bacteriile îți dăunează și ție, a spus Pierna.
Vai, hă, sigur că da! Chiar azi am să-i spun mamei, zise Mihnea nițel rușinat. Mulțumesc! Știam că ești grijuliu și că pot conta pe tine. Doar îți cunosc gândurile, pentru că îți văd toate visele. Ce mai? Am visat ceva în noaptea asta? A întrebat Mihnea. Visai că erai la mare, dădeai din mâini și râdeai. Să știi că m-am distrat. Dar ce ne-am relaxat când ați încins o bătaie cu pernele? Ne zbânțuim și ne mai dezmurțim penele. Apoi facem cunoștință cu celelalte perne din casă. Mai schimbăm o vorbă, a fost foarte vesel. Și noi ne-am distrat de minune. Uite încă ceva. Cel mai mult îmi place fața de pernă brodată de bunica ta. Nu mai știi care e? Păi uite, e în sertarul de acolo. Mi-e foarte dragă. Poate mă îmbraci în ea după ce voi fi spălată? Da, desigur! Acum întoarce-mă, te rog, pe partea cealaltă și masează-mi puțin spatele, că mi-a amorțit de tot. Uite ce a descoperit Mihnea! Se zice că lucrurile la fel vorbesc, dacă le ascultăm nu cu urechea, dar cu sufletul. Cu cine a vorbit astăzi Mihnea? Cu patul, plapuma și perna. Și ce a aflat el? A aflat că plapuma ador atunci când el o aranjează frumos pe pat, iar perna iubește să fie scoasă afară la aer și la soare, pentru că se mai îngrămădesc și bacterii în ea și mai are pernele noastre, mai au și fețe de pernă preferate. Ar trebui și voi să aflați care e fața de pernă preferată a pernii voastre. Eu am să mă bucur să primesc la comentarii fotografii cu pătuțul vostru, cum îl aranjați voi frumos, cum aranjați plapuma și perna și să-mi spuneți dacă v-a plăcut povestea de astăzi și dacă ați vrea să aflați ce a mai vorbit Mihnea cu cheia, oglinda, cuierul și, desigur, și cu mâncarea. Mai are și discuții cu buzunarul. Așa că ne așteaptă să descoperim foarte multe lucruri interesante alături de Mihnea. Totul ce este obișnuit este neobișnuit. Și e foarte obișnuit să apeși chiar acum pe like și să distribui acest video și e foarte obișnuit, dar pentru mine neobișnuit de plăcut să știu că te abonezi la canalul nostru. Eu, Clounela, te pup, te îmbrățișez, îți spun la revedere și un salut. Te iubesc, te ador, te pup și te aștept aici pentru o nouă poveste cu Clounela. Pa, pa! Îți mulțumim pentru vizionare și te invităm în continuare pe platforma Patreon. Devino patronul Clounela. Ce înseamnă să fii patronul Clounela? Presupune o contribuție de minim 3 dolari pe care o poți face lunar sau o plată unică pentru a susține proiectul Teatrul Planeta Clounela și trupa Planeta Clounela. Îți mulțumim și te așteptăm cu mare drag! Salutare! Eu sunt Clounela, ador cărțile și poveștile. Iată de ce, seară de seară, dau o întâlnire tuturor copiilor pe canalul nostru de Facebook și Instagram într-un live, unde discutăm despre cărți și tot ceea ce ne înconjoară. Iar la 21:00 ne întâlnim la povești cu Clounela, unde voi citi cele mai frumoase, educative și interesante povești pentru copilul tău. Abonează-te la canalul nostru YouTube Trupa Planeta Clounela, ca să fii la curent când începe povestea. Eu te pup și te aștept la Povești cu Clounela. Într-o lume minunată, unde ați fost copii și voi, ne vom face mari vreodată și noi. Vom pleca la casa noastră, voi veți deveni bunici, însă azi suntem alături aici. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în
cu zori și până noapte, voi doar pentru noi lucrați. Să ne creșteți cu de toate, să ne protejați. Însă cel mai scump din daruri pe care ați putea să-l dați este timpul, iar pe el nu-l cumpărați. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Mama, nu mai vreau bomboane și nici telefoane, vreau doar timpul tău. Tata, nu vreau avioane, nici bani milioane, ești eroul meu. Să ne luăm de mână, și să ne îmbrățișăm, și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. Salutare, eu sunt Clownela și scrie în bara de căutare Planeta Clownela ca să dai de canalul nostru de YouTube. Te aștept cu mare drag acolo. Abonează-te! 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 Abonează-te!